Salut și bine ați venit la canalul nostru de gătit Bucătărie cu Delicii. Numele meu este Inel Bogdan și astăzi vom găti împreună cartofi Hasselback. Dragilor, vom face cartofi și anume rețeta suedeză de cartofi Hasselback. Invitații vor spune că ați gătit ca un șef. Dragilor, următorul pas este să facem excepționalii cartofi Hasselback și luăm cartofii și îi spălăm bine pentru că îi vom face cu coajă. În continuare luăm 2 linguri de lemn cu coadă rotundă sau bețișoare de frigărui și tăiem cartofii lăsând la bază cam 5 mm netăiate. Acum luăm usturoiul și zdrobim doar cu cuțitul. Luăm o tigaie, o punem la foc mic, adăugăm usturoiul, untul, uleiul de măsline, cimbrul și amestecăm 3-4 minute din momentul în care acesta începe să fiarbă. Următorul pas este să strecurăm uleiul cu untul. În continuare, dragii mei, luăm o tavă, punem hârtie de cop și punem cartofii. Luăm o pensulă și dăm cartofii cu jumătate din uleiul cu unt și mirodenii. Acum punem sare și piper după gust. Băgăm la cuptorul preîncălzit la 200 de grade, circa 30 de minute. Scoatem cartofii și adăugăm peste rozmarin și alte ierburi care vă plac. Acum, dragilor, luăm restul de ulei cu unt și îl dăm peste cartofi. Mai băgăm la cuptorul preîncălzit la 200 de grade încă 30 de minute. Sperăm că v-a plăcut rețeta noastră, vă dorim poftă bună și nu uitați să dați abonare și like pentru a fi alături de noi în realizarea mai multor rețete. La revedere!